ceva, te rog. Zi ceva. Am chemat deja mașina la poarta din deal. Sunt undeva de noi. Te-am oprit înainte să mă schimb Ce este schimb? în haine de oraș. Uite, te rog, ia-o pe domnișoara prima, că vine de la drumul. Nu e bine să mergeți așa fără să spuneți nimănui. Aveți ceva probleme? Poftim? Știu de plecarea ei? Ați auzit ce a pățit măicuța, da? Nu era măicuță. Lăsați că am văzut eu multe, dar nici chiar așa. Eu n-am pomenit asemenea grozăvii. Cred că a venit singură, din ce am văzut pe hol. A dat la cu pomul mie în meștere. Încerca să o strângă de gât, i-a dat în cap cu un bolovan. N-are niciun sens povestea asta, vă spun sincer. Dacă te-am văzut în viața mea, nimic nu mai are sens. Nu vedeți cine e în jurul nostru. Am un suspect care nu vrea să recunoască nimic, trebuie să-i dau drumul în câteva ore dacă nu găsesc ceva. Zi-mă ce ai avut! Zi cum ai făcut! Dar știți sigur că el e vinovat? Nu trebuie să ne vadă nimeni, da?